Preschimbarea atestatelor de producători de către fermieri și obligativitatea folosirii carnetelor de comercianți le-a deschis posibilitatea unor autorități locale de a face rost de bani, solicitând pe documente și de 3 ori mai mulți bani decât costă. Da, am luat atestatul. Și cât ați plătit? 800. Acum cât am plătit? 80 de lei l-a plătit la noi, pentru că așa a hotărât Consiliul Local. Zice că nu se mai dă la următoarele carnete bani. Da. 80 de lei. 80 de lei. Prețul este fix, ca să ne înțelegem, scap acum, el per total de fie 28 sau 30 de lei, atestatul de producător și carnetul de comercializare. Da, am făcut prezarea și mai devreme, sunt primării care percep între 60, 80, chiar 90 de lei pentru aceste sume. Dacă fermierii au o problemă cu costul atestatului și al carnetului de producător, autoritățile au și ele o serie de probleme legate de noile reguli de valorificare a produselor agricole. Nu ne-am așteptat, nu am făcut atât de mare de legumicultor să vină să ia atestatele în prima fază. Noi anul trecut, în 2014, am dat 200 de certificate, am făcut comandă de 200. 200 s-au epuizat în două săptămâni. Și acum am avea nevoie încă de 200, 300. Problema cea mai importantă o avem cu oamenii, fiindcă declară cantități mai mici de teama impozitului. Comparativ cu anii trecuți, numărul atestatelor de producători solicitate și eliberate de primăriile din Olt este dublu decât cel distribuit în aceeași perioadă a anului trecut.